Bun găsit la Fresh Refresh! Mămăliga. Exact cum auziți, banala mămăligă este unul dintre cele mai sănătoase alimente. Dar ce spun eu aliment? Are atâtea efecte benefice asupra noastră încât este un medicament. Există adevărate scheme de tratament cu mămăligă. Era să spun încă din antichitate, numai că porumbul a fost adus din America de Columb în secolul al XV-lea. Și bine a făcut. Oricum, acolo se cultivă de mii de ani. Înlocuitor cu succes al produselor de panificație clasice, mălaiul nu are nicio contraindicație și a pierdut în ultima perioadă din categorisirea ca aliment al săracilor. Dimpotrivă, bolile lumii moderne asociate alergăturii după conturi grase conțin mai multe indicații terapeutice alternative cu mămăligă decât afecțiunile banale. Este un ajutor neprețuit în maladiile ficatului și intestinelor, substanțele din porumb ușurând mult din efortul de neutralizare a toxinelor. Astfel, incidența insuficienței și cirozei hepatice scade considerabil. Consumată zilnic, mămăliga scade cu 60% riscul de boli psihice generate de disfuncții tiroidiene. De asemenea, reglează cantitatea de glucoză în sânge, fiind utilă în diabet. Consumul mămăligii în locul pâinii este de folos în gastrita hiperacidă și în ulcer. Există leacuri pe bază de porumb pe care românii le folosesc de când a apărut acest aliment vegetal la noi. De pildă, mămăliga foarte subțire a fost utilizată în cazul răcelilor și al durerilor de gât. Cataplasmele cu mămăligă caldă sunt de ajutor și în bronșite, gripă, tuse cronică, dar și pentru tratarea colicilor renale și a nefritelor în anexite și cistite. Și nici nu îngrașă, în ciuda faptului că mulți dau drept exemplu faptul că porcul este hrănit cu porumb. Mămăliga moale are de 4 ori mai puține calorii decât pâinea, iar cea tare de 2 ori mai puține. În plus, datorită fibrelor, oferă rapid sentimentul de sațietate. Desigur, în combinație cu brânza grasă și smântână, are tot atâtea calorii cât o tocăniță. În unele restaurante de fițe care tușesc dacă scriu românește vreun preparat, mămăliga este trecută în meniu polenta, să nu cumva să o confunde președintele SUA dacă vine în vizită. În orice limbă ai vinde-o, este o minunăție. Aceasta a fost pastila noastră de sănătate. Nu uitați de pagina noastră de Facebook. Iubiți natura și iubiți cu voce tare. Ne face bine!